Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, ca de obicei mă bucur să vă alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură temporală, așa cum am obișnuit, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, un lucru de care vă rog din suflet să țineți cont, și anume faptul că este totuși o lectură generală și voi sunteți cei care vă construiți viitorul prin deciziile și acțiunile pe care voi le luați. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Gemeni. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Gemeni, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Și zic să începem și să vedem care este situația actuală, ce simțiți, cum sunteți, ce vă doriți, care este exact 3 cărți. Ia să vedem. 3 cărți. Da. Dragilor, voi se pare că unii dintre voi sunteți preocupați. Nu știu dacă zodiile de apă sunt involucrate sau o anumită importanță pentru voi, zodiile de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Dar în mare parte sunteți foarte preocupați pe o situație financiară, încercați să învățați cât mai mult, încercați să fiți cât mai disciplinați, poate pe punctul ăsta, sau pe o carieră profesională și sunteți cumva, cred că la sfârșitul unui ciclu, unei etape din viața voastră în care poate ați terminat vreun studiu, vreo școală, vreo perfecționare, ceva de genul ăsta. Sau o situație, cum am mai spus, care e către final și unde voi, aș zice că v-ați învățat lecția, ca să zic așa, sunteți mult mai autoritari, mult mai stabili pe voi. De asemenea, ce este foarte interesant, că aveți un vis. Aveți un vis, aveți o dorință care aparent e imposibil de realizat, ca să zicem așa. Totuși, dacă vorbim de partea asta sentimentală, e vorba de o poveste de iubire, o poveste ca în povești, cu happily ever after, adică, da, până fericiți până la sfârșit. Că poate să fie cu cineva dintr-o zodie de apă, și asta poate să fie. Că unii dintre voi, totuși, continuați să trăiți într-o lume frumoasă asta a imaginației, dar totuși, câteodată trebuie să coborâm și cu picioarele pe pământ și e posibil să, unii dintre voi chiar să mergeți la o persoană, un consilier, da? Un vindecător, da? Cineva care să se conecteze din punct de vedere emoțional foarte bine cu voi, persoană intuitivă, empatică, foarte sensibilă și care în general știe cum să asculte acea parte umană pe care alții poate nu prea o bagă așa tare mult în seamă. De asemenea, sunteți într-o perioadă în care luați lucrurile la nivel personal foarte puternic. Adică sunteți un pic așa mai sensibili în ceea ce privește anumite cuvinte, anumite fraze, le luați foarte personal, poate pentru că sunteți un pic mai sensibil în perioada asta și mai ales când e vorba de ceea ce voi vă doriți. Chiar dacă acele dorințe ale voastre sunt ușor utopice, au așa o tentă de bas și ar părea foarte greu realizabile. Haideți să vedem
Ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Gemeni sau cu legături importante cu această zodie în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Da, aici e vorba de o pierdere, un mesaj aleatoriu pentru cineva, pentru careva dintre voi, cineva care a pierdut pe cineva. Ori a pierdut pe cineva, nu se mai află în planul terenal, e într-un plan astral, ori ceva aici, o decepție, ceva nu a ieșit cum trebuie și sunteți foarte decepționați, un soi de pesimism, așa sunteți un pic blocați. Blocați poate în trecut, asta ori pentru pierderea cuiva drag, ori dintr-un sentiment de vinovăție, ori pur și simplu nu reușiți voi în momentul ăsta să vedeți lucrurile într-un mod mai pozitiv. Revenind, haideți să vedem, a fost așa un mesaj pe care mi l-au scos cărțile și eu l-am expus în fața voastră pentru cine s-a regăsit. Haideți să vedem pe plan profesional, dragii mei din Gemeni. Dragilor, pe plan profesional, cu ceva timp în urmă, aș zice că ați avut parte de foarte multă creativitate, ați găsit un job posibil, ajutat de cineva din trecutul vostru îndepărtat, cineva care, îmi cer scuze, cineva cu care poate ați copilărit sau nu știu, cu care vă cunoșteați de foarte, foarte multă vreme. În acest moment, cu acest 5 de spade, există niște disensiuni, există niște conflicte cu cineva, ori cu această persoană din trecutul îndepărtat, ori cu altele, ori poate chiar cu voi înșivă. Da? Să fie așa un conflict interior. De ce spun acest lucru? Pentru că 5-ul ăsta de spade vorbește de mereu o spun, e cartea care nu-mi place, printre puținele cărți care nu-mi plac. Acum eu trebuie să vă spun un lucru, nu există cărți foarte negative sau cărți foarte pozitive. Cărțile sunt în funcție de ce e pe lângă ele și ce le poate influența. În situația de față, mie îmi spune că e un conflict, clar. Un conflict în care fiecare își ține cu dinții, că e între un coleg, că e cu un șef, că e cu un asociat. Fiecare își susține punctul de vedere, iar lucrul ăsta nu duce nicăieri bun. Pentru că fiecare o ține pe a lui. La un moment dat cineva va ceda. Că sunteți voi sau că este celălalt, deja nu contează. Pentru că ambele părți vor avea ceva de pierdut și pe termen lung. Așa că mare atenție. Urmează o perioadă un pic de blocaj, un blocaj pe care e posibil să vi-l autoimpuneți pe plan profesional. Lucrurile nu se vor mișca și aș spune că e posibil ca unii dintre voi să vă sacrificați. Să vă sacrificați prea mult pentru a lăsa pe celălalt să câștige, poate, în ideea că așa se vor rezolva lucrurile, dar nu se vor rezolva, din păcate. Da? Toată această sacrificiu pe care voi poate îl faceți și nu o să fie la fel de valorat pe cât ați crede voi, sau poate voi să încercați să așteptați să se schimbe ceva, dar nu știi cât va dura această așteptare. Cumva e momentul și următoarea perioadă pentru voi va fi un moment în care vă veți gândi dacă veți continua așa sau vă veți opri, indiferent că vorbim de servici, indiferent că vorbim de asocieri. Da? Vă veți spune un semn de întrebare dacă mai mergeți în stilul ăsta pe planul profesional, pe planul muncii, sau faceți o schimbare. Pe plan financiar, dragilor, v-ați asumat un anumit risc cu niște bănuți care v-a cam ajutat. Ați avut așa posibil o creștere de bănuți cu ceva timp în urmă, iar în prezent sunteți foarte chibzuiți, țineți de bani ca de aer.
Țineți de banca de aer și am aici pentru ceva care poate să aibă legătură cu un copil, cu un adolescent, poate dintr-o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, sau țineți acești bani, îi economisiți, țineți de ei pentru un anumit studiu, poate, nu știu, vreți să faceți ori vreo școală de șoferi, ori niște studii superioare, ori ceva de genul ăsta, sau pentru a obține ceva important. Dar eu tind să cred că e pentru o energie mai tânără, bănuțește, sau are legătură cu viitorul unei persoane mai tinere decât voi. Poate să fie copil, poate să fie nepot, poate să fie, nu știu, oricine. Pentru, poate studiile pentru această energie. În tot cazul, așa, per general, voi strângeți bani și țineți cu dinții de ei. Nu le dați drumul. Nu sunt probleme, dar sunteți foarte strângători pentru ceva anume. Poate să fie și un plan nou pe care îl aveți voi. Pe plan sentimental, dragii mei, se tot repetă zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, din câte văd eu aici, se repetă la greu, și zodiile de apă, Rac, Pești, Scorpion, am văzut încă din primul rând. Și e foarte interesant că pe plan sentimental, pentru cei care sunteți într-o pereche, am 3 energii. Avem atât masculin, feminin, zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, cum de asemenea avem zodiile de apă, așa cum am mai spus, Rac, Pești, Scorpion. Dragilor, voi cu ceva timp în urmă, nu știu dacă ați ieșit poate la evenimente cu perechea voastră, este foarte curios. Eu vă fac o descriere și voi adaptați. Una din energiile de pământ, probabil că este cineva care are mereu resurse, are mereu bănuți puși deoparte. Cineva care de obicei are o importanță pentru voi. Este un personaj independent, iar planul ăsta material este foarte important pentru această persoană. Este cineva care de obicei ție îți dă siguranță și atunci când ai nevoie apelezi la această energie. Că poate să fie perechea voastră, da. Că poate să fie cineva din familie, și asta. Cert este că în acest moment, orică ați apelat la acest personaj, orică pe plan sentimental ați avut o perioadă în care lucrurile au fost destul de bune, ați ieșit împreună, da? Sau aici s-a avut un interes, mai mult pe bani, ca să o spun pe șleau. În prezent există o altă energie aici. O energie care am 2 variante. Cineva mult mai în vârstă. Cineva mult mai în vârstă care de obicei este destul de calmă, destul de măsurată, ca să zic așa, destul de tolerantă, destul de diplomată și care de obicei știe să aplaneze anumite conflicte în relație. Poate să fie, cum am mai spus, ceva din familie sau cineva. Puteți fi și voi, de ce nu? Dacă aveți un ascendent într-o zodie de apă, puteți fi și voi. Ce este iar interesant, faptul că în prezent, pentru cei care sunteți într-o pereche, se pare că totuși sentimentele, emoțiile dintre voi sunt la cote maxime.
Totuși e foarte interesant că sunt aici 3 energii în afară de voi. Deci ori voi, unii dintre voi, aveți zodii de apă sau de pământ în harta voastră natală și poate unii nu știu cum ar fi ascendent, da? Sau Venus, de exemplu, sau Luna în aceste zodii și atunci se justifică oarecum. Ori pur și simplu aici am 3 personaje care au un anumit rol, culmea, în relația voastră sentimentală. Eu, dacă ar fi după mine și ar fi o singură persoană în fața mea, aș spune că există cineva mai în vârstă care intermediază relația sentimentală între 2 persoane. Încearcă să vină cu diplomație. Asta ar fi o chestie care aș vedea eu. Perioada imediat următoare pentru voi, dragilor, ne vorbește de foarte multă ambiție. Și de faptul că pentru a rezolva o anumită problemă de relație, eu aș spune că e nevoie de foarte multă onestitate, de foarte multă cinste. Nu știu de ce, posibil să existe probleme bănești și asta să afecteze relația. În perioada imediat următoare, aici trebuie să vă spun că aceste probleme financiare care pot afecta relația sunt șanse să treacă, dar nu vor dura o veșnicie. Aceste probleme vor trece. Important este cum rămâne relația în urma acestor probleme. Foarte, foarte interesant, foarte interesante aceste mesaje pentru cei care sunteți într-o pereche. Cei care sunteți singuri, dragilor, voi ați încercat voi într-un fel sau altul să alergați după inima cuiva și asta s-a făcut-o pe o lungă perioadă de timp sau destul de lungă, iar în prezent se pare că s-au întors lucrurile, pentru că tu încă lupți și acum să câștigi această persoană, doar că nu ești singur sau singura care o faci. Mai sunt și alții sau altele. Ce pot eu să vă spun? Că următoarea perioadă te va face să-ți dai seama că nu știu dacă și merită să mai lupți. Pentru că mie mi-arată că vei renunța. Vei renunța și căutarea încă continuă. Este o luptă pe care ai dat-o de ceva vreme pentru a cuceri pe cineva, poate, pentru a te repăca, poate, cu cineva, dar mie cărțile mi-arată că în perioada imediat următoare vei renunța pur și simplu. Pentru că îți vei da seama, poate, că nu se merită. Nu se merită și, sau poate nu îți dai seama că, de fapt, nu-ți folosește la nimic. Haideți să vedem o situație necunoscută care poate apărea în următoarea perioadă pentru voi, dragilor din Gemeni. Care este această situație necunoscută pentru dragii mei din Gemeni? Aducătorul de lumină. Fii tu acea rază de lumină care iluminează atât propria ta cărare cât și cărările celorlalți. Un deschizător de drum, aș zice. Probabil că următoarea perioadă pentru voi va fi o perioadă în care va trebui să iei niște decizii importante, va trebui să ieși cumva în față, ca să zic așa, într-o anumită situație, iar exemplul tău probabil că va fi urmat și de alții. Vei deveni, ca să zic așa, exact cum am mai spus, acel deschizător de drumuri. Acum, e bine știut, în general, da, mare atenție, în general e știut că voi ca și zodie sunteți
nu prea vă implicați voi așa prea mult emoțional și sunteți în general foarte inteligenți și căutați foarte multe informații. Și e posibil ca o anumită acțiune de-a voastră să-i ajute și pe alții. Haideți să vedem și care este sfatul, mesajul acestui minunat oracol. Să vedem, pentru dragii mei din... Știm că avem două variante, avem renunțare sau lasă-te purtat, predă-te. De data aceasta avem lasă-te purtat de rugăciune. Dă-ți timp ție, fă-ți timp să te rogi, dar într-o modalitate completă. Atunci când tu te rogi din toată inima, vei auzi, te vei face auzit de către întreg universul. Iar răspunsurile și suportul și sprijinul vor veni. Este un îndemn de a nu renunța și de a căuta sprijin, de a căuta ajutor. Indiferent, eu am și spus faptul ăsta cu această cifră 7, care este un număr al înțelepciunii divine, un număr al spiritualității. Da? Și un număr al binecuvântărilor. Așa că nu este târziu niciodată pentru cei care poate și-au pierdut pe drum credința, să faceți o reîntoarcere la credință, poate, sau pur și simplu la credința în voi. Indiferent cum, există acolo o putere mai presus de noi, că se află în interiorul nostru, pentru că eu nu vreau să creez tot felul de comentarii, da? Fiecare are dreptul să creadă în ce își dorește, dar acea credință că e în fiecare dintre voi, că e în Dumnezeu, că e în divinitate, că e în univers, deja nu mai contează. Acea credință îți dă putere. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru sprijinul pe care mi-l acordați ca de fiecare dată prin intermediul comentariilor, like-urilor și distribuirilor voastre. Urez bun venit noilor abonați care s-au înscris aici pe canalul Tarot Flor de Loto și până la următoarea lectură, când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc să aveți parte de tot ce e mai bun, de multă înțelepciune, de multă căldură și lumină sufletească. Până data viitoare, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!